Bine v-am regăsit aici la Poveștile Românilor din Scoția. Ioana Brușten sunt eu, iar invitatul de astăzi este Cristian Alexandru Alistarh. Bine ai venit alături de noi. Mă bucur că ești aici. Bine v-am găsit, doamna Brușten. Alexandru este un aproape doctor, ca să spun așa, foarte curând va fi doctor în inginerie. A studiat electronică și computer science la Universitatea din Edinburgh. A făcut și 2 masterate, dacă bine am citit eu CV-ul lui. Acum este la doctorat, în ultimul an de doctorat, de aceea spuneam că este aproape doctor. Alexandru, tu ai fost un student eminent din ce am văzut, ai fost premiat, ai primit distincții, ai avut o bursă în Olanda, o bursă Erasmus, un personaj absolut interesant care reprezintă România cu mândrie acolo unde este. Ești o bucățică din Scoția românilor, cum i-am mai spus noi acestui proiect. Ai avut o viață universitară bogată și frumoasă din 2009 încoace, de când ai mers la școală. Cum se face că ai ales Scoția? Să știți că n-a fost o alegere ușoară. Eu inițial doream să merg în Germania, pentru că în Germania fratele meu terminase licența și am spus că aș dori să merg pe urmele fratelui meu, deoarece el întotdeauna mi-a fost și un exemplu și este într-adevăr un om extraordinar. Acum este profesor universitar în Viena și da, întotdeauna mi-a dat un sfat bun și mi-a fost alături. Și ați fost împreună, ceea ce este cumva mai ușor, să spun, adaptarea este mai ușoară. Erați în familie. Da, și faptul că mama este profesoară de matematică, deci faptul ăsta m-a ajutat foarte mult, ca și gândire, ca și mod de a aborda lucrurile. Matematica m-a ajutat foarte mult pe drumul acesta. Și aș dori, înainte de toate, să zic că deci tot ce am reușit a fost datorită familiei, care mi-a fost întotdeauna aproape și m-a sprijinit. Da, deci eu când am ales Scoția, am aplicat prin UCAS în 2009. UCAS este sistemul Marii Britanii prin care cei din liceu intră la facultate și, practic, intrasem la 4 universități din Anglia și una din Scoția, la Edinburgh. Atunci, în 2009, deci nu era aceeași climă ca și astăzi cu școlarizarea, taxele erau mult mai mici atunci, dar se plăteau taxele în Anglia, pe când în Scoția nu. Și deci au fost mai mulți factori care au contribuit la alegerea mea. Unul, în primul rând, nu trebuia să plătesc taxele. Mi erau plătite. Aveam posibilitatea să primesc bursă. Nu eram sigur că o să primesc bursă atunci când am fost acceptat, dar ulterior, în primul an, am primit bursă. Deci mi s-a confirmat apoi. Și deci a fost bine că am ales Edinburgh și m-am consultat cu fratele meu și l-am întrebat: măi, Dan, tu ce ai spune? Că aveam ori Bristol, ori la Manchester, ori la Southampton. Și el mi-a spus: măi, să știi că Edinburgh este o universitate foarte bună. Și într-adevăr, când am mers și ne-am uitat pe tabelele QS World Rankings, care practic clasifică toate universitățile, am văzut că Edinburgh este una dintre cele mai bune. Plus că am aflat ulterior, cei de la Computer Science din Edinburgh au așa o istorie a dezvoltărilor în domeniul inteligenței artificiale și sunt practic al 3-lea departament pe UK în ceea ce privește acest lucru. Și deci, practic, o universitate de mare rang și am spus că, da, într-adevăr, atunci Edinburgh rămâne alegerea pe care trebuie să o fac.
Așa este, exact cum spui, Universitatea din Edinburgh este de top și tocmai de aceea vreau să te întreb, a fost greu să te distingi printre studenții acestei universități, să te remarci, ai muncit mai mult decât ai fi făcut-o poate într-o altă universitate, acasă sau în altă țară, sau până la urmă ar fi fost la fel? Da, aș vrea să spun mai întâi că am făcut o dublă specializare, ceea ce a însemnat iarăși că a trebuit să muncesc oricum mai mult decât ceilalți și, în practic, am fost student la două facultăți în același timp, deși jumătate de normă era la o facultate și altă jumătate era cealaltă facultate. Însă, deci, practic, cumva se așteptau ca noi să excelăm. Și mai ales de toate ceea ce eu nu mă gândeam, să colaborăm între noi astfel încât să găsim soluția optimă pentru problemele care ni se dau. În sensul că în România de obicei se așteaptă ca fiecare student să rezolve problema singur. Pe când aici ei știu de dinainte că noi o să lucrăm împreună și de aceea ne dau și probleme pe măsură, astfel încât să reușim să ne folosim abilitățile. De aceea Edinburghul, de fapt, este clasat ca și un powerhouse, așa îi spune, în termen de research, pentru că sunt foarte mulți oameni care au multe contribuții și care reușesc să se plieze la abilitățile celorlalți și astfel încât reușim să facem lucruri foarte frumoase împreună. Deci, și de aceea munca în echipă, înțeleg. Exact, da. Mai ales în anul 3 și în anul 4, țin minte că aveam foarte multe teme care ne cereau să lucrăm în echipă, ceea ce a fost un lucru foarte bun. Ceea ce cu siguranță va fi de mare folos în continuare în momentul în care fiecare student va ajunge la locul de muncă. Evident, nu, sau mă rog, probabil că sunt foarte puține șansele să lucrezi singur, să faci, nu știu, cercetare de unul singur, dar nici măcar acolo nu cred că se întâmplă așa. M-a ajutat foarte mult și la doctorat, pentru că în proiectul meu de doctorat am lucrat 3 oameni în aceeași echipă și am știut cum să ne alocăm fiecare sarcinile și a fost un lucru extraordinar și de asta am și reușit să obținem premii și acolo. Deci a fost frumos. Știu că tocmai ai terminat o parte, un segment al doctoratului, ai prezentat o lucrare practică, nu? Cum a fost primită? A fost primită foarte, foarte bine. De fapt, am avut mai multe prezentări. Ultima a fost la Universitatea din Eindhoven, chiar acum 2 săptămâni, legat de munca pe care am realizat-o în Olanda. Deci, practic, doctoratul meu, ca să înțelegeți puțin cu ce mă ocup, este legat de procesarea semnalelor pentru radarele ce se vor instala pe sistemele autonome. Și anume, deci, mașinile în generațiile viitoare vor avea sisteme care detectează obiectele la o anumită distanță și, practic, trebuie să ne folosim de anumite tehnici pentru a detecta aceste obiecte cu rezoluție foarte bună. Și acum anumiți algoritmi poate să aibă o rezoluție mai bună sau una mai puțin bună. Pentru mine, scopul pentru care am mers în Olanda a fost să învăț de la cei mai buni pe sistemele radar din armată ca să aplic aceeași metode pe sistemele radar pentru mașini. Ceea ce a fost un lucru extraordinar de care m-am bucurat și am reușit să obțin și rezultate acolo. Mi-au dat posibilitatea să fac niște măsurători la ei acolo la institutul lor. Și această muncă îmi cununează doctoratul, ceea ce este un lucru extraordinar. Da, și deci, practic, am prezentat lucrarea acum 2 săptămâni. Mai am o conferință în ianuarie, iarăși cu cei din Olanda. Noi, adică profesorul meu cu cei din Olanda au o colaborare și acum prezentăm
o parte a lucrării și o să mai prezentăm și anul viitor. Iarăși avem cam trei segmente de prezentat și o să încercăm să publicăm într-un jurnal toate rezultatele. Rezultatele voastre, da. Da. Alexandru, știu că pe lângă calitatea ta de student, de doctorand, tu și predai. Adică cumva reușești să te situezi de ambele părți ale catedrei. Termenul pe care l-am văzut în CV-ul tău este, stai să-mi aduc aminte, teacher assistant. Cum s-ar traduce în limba română? Asistent universitar, cred că ar fi. Asistent universitar. Pentru că profesorul meu m-a rugat în anul trecut, atunci când lucrurile nu erau atât de neclare cu pandemia, m-a rugat să prezint un modul în cadrul unui curs. Și m-a rugat să-l fac chiar eu, pentru că se baza fix pe ceea ce am cercetat și practic am creat un laborator pentru studenții de anul 4, ceea ce pentru mine a fost o muncă foarte mare, dar foarte satisfăcătoare, pentru că am aflat fix cum... acest curs, nu doar că l-ai prezentat. Da. N-ai prezentat cursul cuiva, este propriul curs, cum ar veni. Da. Dar pot să vă spun că profesorul meu este un om extraordinar, pentru că m-a ghidat la fiecare pas și mi-a spus fix ceea ce trebuie din experiența lui, ceea ce ar trebui să adaug, ceea ce ar trebui să scot, și de aceea cred că multe din realizările mele se datorează și lui, pentru că el, la toate conferințele la care am fost, a luat premiu. Deci nu a fost conferință la care să nu merg, să nu fi luat premiu el de dinainte, știți? Deci am învățat de la cei mai buni. Ce important este să avem un mentor în viața noastră profesională. Da, exact. Cum se face că predai la 2 universități? Nu doar la Universitatea Edinburgh, ci și la Heriot-Watt. Pentru că, deci, doctoratul meu este o colaborare între cele două universități. Eu am un îndrumător de la Universitatea din Edinburgh și un îndrumător de la Heriot-Watt. Deci, practic, mă întâlnesc cu ambii la un anumit timp și fiecare este specialist pe domeniul lui. Unul este pe procesarea semnalului, iar celălalt pe antene. Și ambii, deci cunoștințele îmi ajută foarte mult pe ceea ce fac. Cum te simți ca profesor în fața studenților de anul 4? Să știți că e o muncă foarte grea, pentru că am simțit așa că studenții, ei înțeleg ce spun, dar de multe ori nu schițează nimic, știți? Adică trebuie să înțelegi tu, trebuie să cumva să prezici cam cum s-ar simți ei, astfel încât să reușești să le dai o experiență cât mai plină, știți? Pentru că studentul, dacă pleacă de la curs și se simte așa gol, nu o să-i placă cursul. Și scopul nostru este să învățăm și să fie cât mai motivați atunci când termină, să zică, uite ce curs bun am luat și uite, poate o să mă gândesc să-mi iau un master în acest domeniu sau poate chiar doctorat. Acum, eu chiar am un student la master care face proiectul lui și îl îndrum și îmi dau seama cât de important este să le dedicăm timp și să simtă că merită și că sunt valoroși, pentru că trebuie să vedem valoarea în om. Asta este foarte important. Cred că e foarte important și faptul că ești aproape de vârsta lor și experiența ta ca student este foarte aproape de ceea ce li se întâmplă lor acum. Ceea ce înseamnă, cred, un limbaj mult mai apropiat și poți să simți cu mult mai multă acuratețe ceea ce este în mintea lor și care sunt așteptările lor. Exact, da. Am mai văzut, Alexandru, că faci parte din grupul Diaspora pentru Viață. Este un grup dinamic înființat acum un an sau aproape un an, sfârșitul lui 2019, începutul lui 2020, care are un set de obiective mai mult decât generoase, aș putea să spun. Cu ce se ocupă, de fapt, dacă vrei să ne spui așa povestea acestui grup și care e rolul tău acolo? Și care e legătura cu
celelalte activități din viața ta? În primul rând, Diaspora pentru Viață este o organizație, o comunitate în cadrul Bisericii Române pentru românii din diaspora. Și eu fac parte din Biserica Ortodoxă Română. Acest grup a fost înființat cu binecuvântarea în Preasfințitul Iosif din Paris. Asta s-a întâmplat acum în februarie, deci în februarie oficial am primit această binecuvântare, însă gândul a plecat din decembrie anul trecut de la tabăra de tineri organizată de la Mănăstirea Pudna din România și acolo am întâlnit un grup numit Studenți pentru Viață. Acest grup este în București și se ocupă de promovarea vieții așa cum este ea și în principiu ajută mame care se numește Centrul Sfânt Alexandra. Alexandru, te rog să repeți ultima propoziție, pentru că avem o conexiune un pic instabilă și s-a pierdut puțin din ce spuneai. Da. În decembrie 2019 i-am întâlnit pe cei de la Studenți pentru Viață la Mănăstirea Pudna și acolo ei mi-au dat așa un avânt, în sensul că mi-am dat seama că în diaspora nu avem pe nimeni care să ajute mamele aflate în criză de sarcină, care să militeze pentru viață, decența de a muri într-un mod normal, pentru că, vedeți, astăzi și în spitale sunt multe reguli care se fac și ni se impun. Sau ni se oferă anumite opțiuni care poate nu sunt în concordanță cu credința noastră. Și aici mă refer la sinucidere asistată sau la avort sau multe lucruri care în principiu se oferă, dar omul trebuie să știe că există și alte opțiuni și pentru aceasta s-a creat și Diaspora pentru Viață. Anume, vrem să promovăm valorile vieții și vrem să ajutăm acolo unde este nevoie. De la începutul anului am încercat să organizăm niște evenimente în care să ne promovăm. Am încercat să ajutăm mame în comunitățile noastre, chiar și în Scoția. Am avut un caz de mamă care singură, însăcinată cu gemeni și am ajutat cum am putut. Nu a fost nevoie să o ajutăm cu material. Dânsa se descurca, dar avea nevoie de un sprijin moral, știți? Și de aceea noi am fost aproape, o mai sunam, îi mai trimiteam mesaj, întrebam dacă avea nevoie de ceva și acest lucru s-a văzut și ne-am mulțumit foarte mult. A trecut peste acel impas care, în principiu, este momentul în care mama se poate gândi că poate copilul nu ar trebui să aibă viață sau să ajungă în viață și noi încercăm să trecem de acel punct critic. Poate unele mame chiar își doresc să facă un avort, dar nu sunt presate. Deci asta vrem să încercăm să realizăm prin această comunitate, să ajutăm astfel încât să arătăm că există opțiuni și întotdeauna vor exista opțiuni. Am văzut că luptați împotriva agresivității împotriva femeilor, împotriva abuzurilor, împotriva copiilor. De asta spuneam că sunt niște obiective mai mult decât generoase. Adică sunt o serie de situații care se întâlnesc nu doar în diaspora, se întâlnesc peste tot în lume, în viața de toate zilele și în care cei implicați în astfel de situații au nevoie să știe că pot apela la cineva care să-i ajute. Da. Pentru acest lucru avem și un punct pentru viață. Acesta este deocamdată Iosif
Este mănăstirea Godoncourt, în sud-estul Franței, unde mamele pot merge și sta acolo o perioadă până când se liniștește situația. Și vom încerca să înființăm poate mai mult de un punct în funcție de posibilități și să facem așa un sprijin continuu pentru acolo unde se poate. Aici, în Scoția, este părintele Ioan Florin Florescu, preotul cu care am colaborat și care ne-a ajutat foarte mult și dânsul, atunci când a fost nevoie, ne-a ajutat cu orice a fost. De aceea, este important să știm că există un punct de ajutor și un punct de sprijin. Care este rolul tău exact în organizația asta? Tu ce faci acolo? În primul rând, promovez activitățile noastre. Chiar eu mă gândesc la ce activități putem să mai facem și m-am inspirat foarte mult din grupul Studenți pentru Viață din România, care au făcut proiecții de film, au făcut Marșul pentru Viață în România, au făcut anumite excursii la Valea Plopului. Poate știți de Părintele Tănase, care dânsul a reușit să... Da, și deci se ocupă așa de anumite... mai fac niște vânzări de anumite produse, să spunem, care se pot face acasă, prăjituri sau așa, la biserică, pentru a aduna niște bănuți pentru mamele care au nevoie fie de, eu știu, poate niște Pampers sau mobilier sau ce mai au nevoie. Și asta cumva m-a inspirat și pe mine să încerc să ajut așa cum pot, să încercăm să facem niște evenimente. Noi am fost mai mult online și deocamdată tot suntem online. Ne-am gândit să facem o conferință pentru viață în diaspora, dar din păcate a trebuit să o anulăm pentru că s-a iscat pandemia și n-am reușit să mai ducem la cap. Era programată în mai, dar nu am reușit. Însă sperăm că anul viitor... Pandemia asta la un moment dat și atunci probabil gândesc că toate proiectele vor reveni pe făgașul lor firesc. Și apropo de pandemie, asta cum să spun eu, a modificat foarte mult și posibilitatea oamenilor de a ajunge la bisericile românești, de cei din diaspora. Ai pomenit de Părintele Ioan Florin Florescu, este preotul Bisericii Românești din Edinburgh, unde știu că și acolo ai un rol și o activitate. Da, sunt paraclisier în cadrul Bisericii Ortodoxe Române și ajut în altar, îl ajut pe Părintele, fie cu cădelnița, fie cu anumite lucruri de care are nevoie, poate chiar și la un botez, deoarece îmi place la biserică. Simt că mă regăsesc și mai ales și în cântările bisericii și în viața bisericii. Eu să vă spun sincer, am mers de mic, dar la un moment dat, chiar atunci când eram la facultate, când trebuia să merg la facultate, nu prea am mai mers la biserică și cumva am simțit această nevoie, mai ales în 2009-2010, am simțit nevoia să mă regăsesc și mi-am pus întrebarea, măi, dar eu în ce cred? Eu de fapt ce sunt? Sunt eu creștin? Sunt eu ortodox? Și am început să citesc, dar, să spun sincer, m-am gândit că dacă se va întâmpla să găsesc o altă biserică care să fie biserica de care vreau să aparțin, atunci o să fac acest lucru. Dar am plecat de acasă, să zic așa, de la Biserica Ortodoxă și am rămas acasă pentru că mi-am dat seama că vreau să plec nicăieri în altă parte. Și acesta a fost pentru mine și m-am regăsit și de atunci am început să mă dedic și bisericii cât pot, din timpul meu. O singură întrebare am. Cât e timpul tău? Cum reușești să-l expandezi așa, să ai timp de toate? Încercăm câte puțin, știți, este foarte, foarte important să ne organizăm. Deci să avem așa un program în fiecare zi. Însă, așa cum spuneți și mama îmi spune, măi, dacă ți-ar da omul 36 de ore într-o zi, ție nu ți-ar ajunge. Și, într-adevăr, încerc să fac și eu cât pot, dar, da,
să știți că mi-au timp și să mă odihnesc, deci Mi se se fac lucrurile. Mi se pare normal, trebuie să fie timp pentru toate. Da. Din 2009 până acum a trecut vorba aia, o viață. Ce îți place cel mai mult în Scoția și în Edinburgh în principal? Um, Mi-a plăcut de la început orașul, mi se pare un loc minunat. Recomand tuturor care vor să viziteze și care o să pot vizita în viitor să încerce măcar o dată în viață să vină în Edinburgh, pentru că este un oraș așa și cultural, cu o istorie și foarte frumos. În centrul Edinburghului avem Arthur Seat, care practic de acolo putem vedea tot orașul, și castelul, și partea centrală, și marea. Deci un loc minunat. Edinburgh plus Highlands. Deci dacă mergem, vedem acele zone din Pitlochry sau poate mergem puțin mai sus la Aviemore, iarăși locuri minunate. Dar să știți că un alt lucru care m-a fascinat în Scoția, am văzut aici ortodoxia, sau cel puțin creștinismul, are rădăcini foarte adânci, de la Sfântul Columba la Sfântul Patrick, în Glasgow iarăși mai sunt niște sfinți locali, deci aici este cumva un leagăn al creștinătății și se vede în modul în care s-au făcut lucrurile. Și îmi place foarte mult. Poate că știți, și pe insula Mul este o biserică acum, o mănăstire românească. Nu știam. De ceva timp, poate de un an, doi, organizată de Părintele Serafim Aldea, și dânsul face pelerinaj de obicei vara. Acum nu știu ce plan mai sunt, dar de obicei vara face pelerinaj pe insulă. Și sunt minunate, sunt oameni care vin din America doar pentru a merge în acest pelerinaj. Fantastic! Uite, mi-ai spus ceva ce nu știam. Scoțienii cum ți se par? Cum îi vezi? Cum i-ai caracteriza? Foarte, foarte bun. Nu știu, eu am auzit tot felul și înainte și în timp ce am stat aici, tot felul de vorbe de la românii noștri despre scoțieni. Eu nu le-am văzut adevărate, pentru că mie mi se par, din punctul meu de vedere, atunci când faptul că mi-au plătit școlarizarea, acest lucru a însemnat mult pentru mine, știți? Adică faptul că am reușit să termin o facultate și să nu am nicio datorie, pe când săraci colegii mei din Anglia au rămas cu niște datorii. Li s-a plătit și lor, adică li s-au acordat împrumuturile de către stat, de către Anglia, dar trebuie să restituie totul în momentul în care ajung să câștige un salariu. Da, exact. Da, și am văzut la noi, la Heriot-Watt, bine, la noi la Edinburgh și la Heriot-Watt, dar la Heriot-Watt este o placă comemorativă a lui Alex Salmond, care a fost prim-ministru în Scoția, și spune așa: când această piatră se va topi de către soare, atunci nu vom mai plăti taxele studenților în Scoția. Da, generos. Da. O națiune care prețuiește educația și știe exact ce valoare are. Alexandru, mai spune, te rog frumos, așa, înainte de final, cum vezi tu planurile pentru viitorul tău? Să rămâi acolo, în Scoția, să-ți duci cariera academică și poate didactică mai departe? Te-ai gândit vreo secundă să te întorci în România sau să mergi în altă parte a lumii? Da, să vă spun sincer, acum 100% sigur ce se va întâmpla nu știu, dar am evaluat toate posibilitățile și le evaluez și în continuare. Ce pot să vă spun cu siguranță este că am primit rezidența permanentă și urmează să-mi iau și cetățenia britanică în iulie anul viitor, și deocamdată îmi doresc foarte mult să termin doctoratul, dar și îmi doresc și să devin profesor universitar. Deci asta îmi doresc din toată inima, dar să vedem ce se va întâmpla. Eu știu că durează câțiva ani, chiar și cu doctorat, mai poate dura cu un postdoctorat
să mai fac unul și după aceea să devin lector. Deci, dar îmi doresc acest lucru ca și carieră și îmi doresc mai departe și o familie. Îmi doresc să fie și aceasta în viața mea, pentru că, până la urmă, cariera nu înseamnă tot și Așa. noi provenim dintr-o familie și probabil că mulți își doresc și o familie. Așa că... Așa să fie, ca un om să fie împlinit, trebuie să le aibă pe toate și să le îmbine în mod armonios pe toate. Alexandru, eu îți doresc succes să îți împlinești toate dorințele și toate visurile tale. Domnule aproape doctor, cu siguranță doctor în 2021, să ai succes și să fii în continuare același român de excepție care face parte acolo departe la capătul continentului din Scoția României. Suntem și noi un pic din pământul Scoției prin ceea ce fac cu oamenii ca tine, tu și alți oameni ca tine. Mulțumesc, de care sunt foarte bucuros și vă doresc mult succes în proiectul pe care îl demarați. Mulțumesc! Sper să fie cumva să le meargă la suflet celor care vor citi și celor care vor privi, vor urmări aceste înregistrări, să se bucure și să fie mândri, pentru că au de ce să fie mândri de compatrioților. Nu-i cunosc, nu i-au văzut până acum, n-au știut despre ei, nu-i nimic. Acum este un moment în care să-i descopere. Da, mulțumim! Mulțumesc și toate cele bune! Doamne ajută, numai bine! Doamne ajută!